Vă salut, dragi prieteni! Numele meu este Dragoș Bistricianu și vă urez bun venit la un nou interviu al platformei facemspitale.ro. În interviul de astăzi discutăm cu Mihaela Călinoiu, director executiv al Fundației Magic Camp. Bună seara, Mihaela, îți mulțumesc foarte mult că ai acceptat invitația noastră. Bună seara, Dragoș, mulțumesc mult pentru invitație, sunt bucuroasă și puțin surprinsă. Am doar foarte două corecturi sau de făcut, și anume Mihaela Călinoiu este mat, pentru că m-am căsătorit și așa mă cheamă. Și a doua, fost director executiv al asociației Magic Camp, am plecat din Magic Camp de câțiva ani. Îmi iubesc proiectul, îmi iubesc, ne ador colegii pentru tot ceea ce au făcut și fac în continuare, dar eu am plecat din proiect. Mihaela, tocmai pentru că ai fost în Magic Camp, în schimb, vreau să te întreb despre experiența ta cu această fundație. Vreau să ne spui mai multe despre ceea ce se întâmplă acolo mai exact, care au fost experiențele pe care le-ai trăit în cadrul fundației și poate în câteva cuvinte și care au fost motivele pentru care ai renunțat la presă, astfel încât să te îndrepți înspre Magic Camp în urmă cu 5 ani. Da, 2015 a fost anul în care s-a întâmplat cotitura aceasta foarte mare din viața mea. S-a întâmplat pentru că doi oameni, Melania Medeleanu și Vlad Voiculescu, care întemeiaseră împreună cu alți doi membri fondatori asociația Magic Camp, m-au întrebat așa fiind apropiată, știam destul de multe deja despre proiect, mergeam cu ei, povesteam destul de mult, eu eram în presa de cotidian la momentul respectiv. M-a întrebat așa, într-o seară, la o masă, dacă n-aș vrea să vin să coordonez proiectul, pentru că deja creștea foarte rapid, foarte dinamic, foarte frumos, incredibil de frumos. E un proiect care are doar câțiva ani și care este absolut uriaș, este un mamut deja. Și într-o secundă de inconștiență am zis că da. Ei s-au uitat la unul la celălalt, s-au uitat la mine, au zis serios și am zis da. Și așa s-a întâmplat în câteva săptămâni plecat de la ziarul la care lucram la vremea respectivă și a început să aveam primele întâlniri în calitate de director al asociației Magic Camp. Eram absolut îndrăgostită de proiectul acesta și povesteam tuturor, adică și vorbeam și acum pot să vorbesc cu orele despre Magic Camp, oricui voia sau nu voia să asculte despre proiect. Spune-ne câteva dintre cele mai remarcabile experiențe pe care le-ai trăit. Dragă, să știi că este foarte mult de povestit aici. Întotdeauna încerc să extrag ceva din proiectul acesta. Remarcabil, uite, dacă vrei, la nivel personal, remarcabil este cum m-a schimbat pe mine acest proiect și cum m-a schimbat copiii pe care am ajuns să-i cunosc prin Magic Camp. Ca să înțelegi, în 2015 Magic Camp, 2014 de fapt, a debutat cu o tabără de vară la Brănești, județul Dâmbovița, 2 săptămâni de tabără. Eu am fost voluntară, atunci mi-am luat concediu de la muncă, am plecat pur și simplu, am anunțat plec, am stat 4 zile în tabără dinainte, pe prima serie de copii, a trebuit să mă întorc la muncă, n-am rezistat și am zis, eu mai vin o tură, mi-am mai luat niște zile libere, m-am întors. Era pur și simplu în momentul acela, Magic Camp era o tabără pentru copii, iar în vara aceea, în 2014 și în 2015, am descoperit de fapt cât de mare era universul acesta, cu câte probleme se confruntau copiii și familiile lor, cât de mari erau uriașe, absolut, cum să zic, imposibil de cuprins nevoile și nevoile familiilor și problemele sistemul medical. Mult mai multe lucruri s-au aflat în ultimii ani, în ultimii 5 ani, dacă vrei, despre tocmai prin discutarea și punerea pe masă acestor probleme. Sigur, din păcate, mult prea puține s-au rezolvat, dar măcar știm mult mai multe și sunt mult mai prezente în discuțiile noastre și în mentalul nostru decât erau acum în urmă cu 5 ani. Și din acea nebuloasă, din nebunia aceea de 2 săptămâni, apoi 4 săptămâni de tabără, s-au născut multe alte proiecte ale Magic Camp, ca de exemplu
Magic Box e un coleg care se trimite și a crescut incredibil, pentru că nevoia este foarte mare. Știi, proiectele astea cresc foarte mult pentru că nevoia de ele este absolut uriașă. N-ar fi avut un motiv să existe și să explodeze dacă nu s-ar fi bazat și cimentat pe niște lucruri foarte, foarte concrete din viața oamenilor care sunt loviți de, în cazul de față, de boli oncologice. Magic Box e un coleg care se trimite și acum cu ajutorul voluntarilor și partenerilor pentru familiile care au copii diagnosticați cu cancer. Există doi, de fapt trei, aș spune eu, copii care mie chiar mi-au schimbat viața. Unii nu mai sunt dintre ei, unul nu mai este cu noi. Acum sunt mulți copii pe care i-am pierdut foarte copii și e greu pentru că devin familie, devin prieteni. Sau alți copii care sunt într-o noi, au reușit, sunt învingători, și sunt adolescenți, acum nu mai sunt copiluți anii care veneau așa tot timpul, alergau după tine peste tot, ei sunt acum sunt chiar adolescenți și minunat să-i vezi așa cum au crescut. Greu, foarte greu, multe probleme, dar puțin ajutor de la Medicamp și de la alți parteneri și de la alte asociații care fac niște minunate. Cel mai mare proiect, cred eu, al asociației Medicamp este Magic Home. Sigur, sunt și altele. Magic Health nu o să intru în toate detaliile, că sunt multe proiecte și cred că e bulversant așa. Magic Home este știi despre el așa un pic, nu? Casa aceea pe care am construit-o noi în apropierea spitalului Hundeni. Da. Pentru părinți și pentru copii, pentru că asta a fost încă unul dintre lucrurile pe care le-am constatat direct și foarte dureros, era că noi începutem să cazăm în casele noastre sau ale voluntarilor copii și familii venite la tratament. Nu aveau realmente unde putea. Nu puteau să stea internați cu o perioadă prea lungă sau suficient de lungă în spital ca să urmeze două ore. Zicem, transportul înapoi de unde veneau ei din peste tot din țara asta era imposibil de susținut, puteai să bați drumul și cu copilul bolnav, numai că pe costuri și odată la câteva zile sau odată la 2 săptămâni. Și atunci am început să îi cazăm, care nu avea o cameră, îi țineam, îi cazam, iar din nevoia aceasta, din nou foarte, foarte directă, s-a creionat cultura proiectul Magic Home. E o casă superb, minunat făcută, pasiune. Probabil că este cel mai iubit proiect. E important că acolo unde statul nu reușește să intervină, să ajute, vin astfel de oameni ca dumneavoastră, cei care ați lucrat în cadrul Magic Camp, să ajutați până la urmă persoanele care au atât de mare nevoie. Vreau să întreb, Mihaela, din punct de vedere emoțional, cât de greu ți-a fost să faci parte din Magic Camp? Pentru că pot doar să-mi imaginez, luând contact cu atât de multe situații dramatice de viața la unor familii care treceau prin atât de multă suferință, cât de greu ți-a fost ție să rămâi ancorat în realitate, să nu te afunzi prea tare în aceste povești, mai mult decât ar fi trebuit? Să știi că mi-a fost ușor, nu e cuvântul potrivit, a venit cumva natural la început, după care a devenit foarte greu. Pentru că pe măsură ce înaintai și te interesai tot mai mult și creșteau proiectele de fundraising și comunicarea și tot relansarea, prezentarea proiectului, de fapt, aducerea lui la cunoștința unui număr cât mai mare de oameni care să devină susținători, inclusiv în direcționarea a procentului din impozitul pe venit. Era munca, era o echipă foarte mică atunci, munca era foarte, foarte mare și asta, pe de-o parte, sigur, era extrem de obositor, în același timp însă funcționa și ca un scut în fața unor emoții mai grele, foarte puternice, foarte, foarte adânci, știi? Da. Când muncești foarte mult și n-ai timp să te oprești și n-ai timp să stai, să calci pe gânduri, să-ți plângă inima, dar la un moment dat, te arunci așa, știi? La un moment dat când începe să devină foarte personal, e greu, nu este pentru oricine, e ceva care te schimbă pe mine, m-a schimbat și sunt convinsă pe toți colegii mei, foștii mei colegi, cei care erau și care au venit alături de noi în de-a lungul timpului, au schimbat de
determinantă, adică pur și simplu te transformăm în alt om. E foarte greu. Asta este, se cheamă și un lucru cu trauma ta. Tu ajungi să trăiești o grămadă de traume pe care n-ai timp, asupra cărora nu ai timp să te oprești, nu ai timp să le evaluezi, să le manageriezi, să înțelegi ce se întâmplă cu tine, până când se adună și e foarte greu. Trebuie de echilibru, trebuie foarte mulți oameni alături, trebuie oameni buni alături, apropiați. Am avut noroc de niște colegi incredibili. Echipa din acest proiect este absolut uluitoare. E mânată de o forță care vine, nici măcar din ei, dacă vrei, vine din jur, vine de la copii incredibil, da? Copiii ăia, miile de copii pe care noi am ajutat Magic Camp, îi ajută de 2014 deja. Ei sunt, de fapt, motorul acestui proiect. Pentru că și într-o zi apare un bubuc, un pui de copil, așa o chestie mică, știi? Și tot ce faci tu se lipește de tine, pur și simplu, plânge între tine, tu plângi, tu nu plângi, că tu ești adult și nu poți să plângi, dar plângi, știi? Și copilul ăla devine motorul pentru care și cu care faci tot ce faci, știi? Eu sunt convinsă că fiecare dintre colegii mei poate să numească, sigur, avem sute de copii pe care îi cunoaștem personal foarte bine, adică foarte bine. Eu nici nu mai sunt acolo și pot să spun și acum numele a sute de copii și părinți și medici și așa mai departe, dar acum când a crescut și sunt convinsă că fiecare dintre colegii mei are așa un hardcore, de copii pe care ar putea să-i numească la orice oră ca fiind motorul acela total. E benzina ta, e ceea ce te împinge foarte mult. Te învață foarte multe lucruri, te schimbă foarte mult. E foarte, foarte greu, dar să fiu sinceră, e mult mai greu pentru ei. E mult mai greu pentru ei și cred că cu siguranță, dar cred că o astfel... Cu siguranță, dar cred că o astfel de experiență te schimbă din punct de vedere al felului în care ajungi să privești viața mai departe și ajungi să apreciezi poate mai mult faptul că... Te schimbă foarte mult. Te schimbă. Eu până să ajung să lucrez cu copii, dau cuvântul meu că nu mă credeam capabilă să lucrez cu copii. Nu aveam această experiență. Nu știam. Când m-am dus prima dată în tabără, eram paralizată de frică. O să râd. Nu știam cum să mă comport. Nu știam ce să spun. Erau copii, erau categorii de vârstă, erau mai micuți, erau copii de 5, 6, 7 ani sau copii mai mărișori, 12, 11, 12, 13 ani. Cu oricare plaja dintre copiii din plajele acestea de vârstă, pentru mine era un mister. Nu știam ce să spun, mi-a spus enorm de multe griji. Ei, te învață ei așa, te iau de mână și încep să spună ei lucruri și totul devine după aceea mult mai natural și mai simplu. Foarte complicat, dar simplu. Ce frumos! Înțelegi tu. Da. Vreau să te întreb... Vreau să te întreb, Mihaela, pentru că în acest moment nu te mai afli în România, spuneai mai devreme că te-ai mutat de ceva ani în Marea Britanie. Vreau să ne punctezi... vreau să ne punctezi, pentru că ai luat contact cu această zonă și în România și sunt sigur că și în Marea Britanie, câteva diferențe între, 1, 2, 3 diferențe între sistemul de sănătate și asistență socială din România și cel din Marea Britanie. Dragă, sunt foarte multe lucruri de făcut de spus aici, realmente enorm de multe lucruri. În Anglia, după ce am plecat, așa s-a întâmplat, am lucrat câteva luni, am plecat de acolo ca să mă întorc la Magic Camp, iar așa s-a întâmplat, m-am întors la Magic Camp, după care m-am întors în Anglia, am lucrat câteva luni de zile pentru Cancer Research UK, care este cea mai mare grupare non-profit dedicată pacienților cu boli oncologice din Anglia, de fapt din United Kingdom, din Regat. Da. Care are alt tip de programe însă. Focusul este pe cercetare, asta își făcut ei, să cerceteze așa de 30 de ani, cercetare în descoperirea leacurilor, tratamentelor pentru diferite tipuri de cancer. Cercetarea asta evident că înghite extrem de mulți bani, fonduri absolut uriașe, pentru care au un departament
absolut incredibil. E ceva ce n-am mai văzut la nicio companie. E adevărat că eu am lucrat în presă și apoi la ONG-uri, la ONG, dar sunt departamente care se bat de la egal la egal cu departamentele de resort ale oricărei corporații, marketing, comunicare, fundraising, pentru că fără fundraising poți să faci nimic, iar sumele pe care ele strâng anual sunt de ordinul sutelor de milioane de lire, undeva la 600 și într-un an bun. Într-un an ca acesta pe care îl traversăm, sumele pe care le vor raporta ONG-urile la finalul anului vor fi mult mai mici, ONG-uri de absolut peste tot, că vorbim de România sau că vorbim de Anglia, banii pe care îi vor avea la dispoziție pentru proiectele lor vor fi mult mai simțitor, mai puțin față de ce ar fi avut în aceeași perioadă anului trecut. Asta e un lucru pe care vreau să-l punctez un pic mai târziu. Întrebându-mă, așa mi s-a întâmplat după ce am lucrat la Cancer Research, am întors în țară, evident, a trebuit să închei colaborarea cu Cancer Research UK, iar în momentul de față, cu ceea ce se cheamă un coordonator de activități la chiar e o corporație, o corporație, o companie privată, este privată, care este implicată de sistemul de sănătate în ceea ce privește susținerea persoanelor vârstnice, e ceea ce se cheamă home care, dar e un lucru care e foarte diferit. Ce înseamnă un home care în Anglia, sau un nursing home, nu are nicio legătură cu ceea ce înseamnă în România. E vorba de o planșă, de o paletă de domenii interdisciplinare, de oameni, de specialiști în diverse domenii care se ocupă ca oamenii aceia, care nu sunt doar bătrâni sau nu sunt numai bătrâni sau nu sunt neapărat bătrâni, pot să fie mai tineri cu afecțiuni, inclusiv oncologice, pot să fie în situație paliativă, pot să fie în una dintre cele mai mari probleme ale Angliei, de fapt, aproape mai mare decât cancerul în momentul de față și cu estimări de specialiști în anii următori de creștere pur și simplu incredibilă, și anume demența. Demența este o boală care va afecta, din nou, nu spun eu, sunt studiile, un număr enorm, pur și simplu enorm de europeni în general, oriunde. Deci, cumva, ceea ce fac eu acum este o bucățică dintr-un mecanism interdisciplinar care lucrează de la medici până la asistente, până la sistemul de stat, de social care, de asistent social, de o grămadă de consilii care vin cu știința și cu fondurile și cu parte de fonduri locale, NHS, care e Sistemul Național de Sănătate englezesc, astfel încât toți oamenii împreună să ofere unui om, fiecărui om, de fapt, din sistemul acesta, cel mai bun tratament, cea mai bună calitate a vieții, pentru că despre asta se vorbește. E vorba despre un lucru care în România se povestește, se omenește mult, infinit, prea puțin, calitatea vieții. Că e vorba despre tine, despre bătrâni, despre calitatea vieții, nu este o temă de discuție în România, de mult prea puțin și în niciun caz din partea autorităților, din păcate. Spuneai tu mai devreme, Mihaela, ca să nu uit să punctez acest aspect despre aceste servicii de asistență medicală la domiciliu. Noi avem astfel de servicii în România? Sau diferit, pentru că e un sistem care are niște 10 de ani, niște mulți ani înaintea noastră, categoric, adică totul este foarte bine calibrat. Ce se întâmplă în Anglia este că funcționează într-adevăr un sistem de control care este independent de stat, deci nu este o agenție a statului, nu vine, nu știu, doctorul cu tare, nu vine premierul Ludovic Orban sau orice premier sau Boris Johnson să facă el sau trimite corpul de control al guvernului să cerceteze acțiunile acestor home care-uri, care sunt câteva zeci, erau între timp, în ultimii ani, în păcate s-au închis multe și în Anglia, din lipsă de finanțare sau de profitabilitate, deși nevoia este foarte mare, dar există un sistem de control, CQC, este o instituție independentă care ia la puricat fiecare instituție care oferă servicii medicale și de life care din Anglia, o ia pur și simplu la puricat, odată la 2-3 ani, maxim, de fapt, se poate întâmpla anual, undeva de 2 ani, care evaluează performanța unui astfel de centru de la
cum să spun, cel mai în detaliu, dacă ai o pată de cafea pe un parchet, Da. pata aia de cafea poate să fie o problemă de raportare și, prin urmare, raportată la neconform și poate să însemne probleme foarte mari. Un sistem de sprijin la domiciliu care implică carer, care sunt cei care fac lucrurile cum le suntem noi în România, cu un respect pentru muncă absolut fascinant, ștergător la fund. Jobul unui carer este mult mai mult decât așa ceva, nu îl șterge sau nu doar șterge la fund pe pacient, îi oferă pur și simplu o demnitate pe care altfel acel om nu ar mai avea-o. Oameni care au fost fix ca noi doi sau ca oricare om pe care noi îl cunoaștem până acum niște ani, până când o anumită formă de boală s-a activat și când corpul și mintea nu mai poate face. E foarte jignitor și simplist să reduci jobul de carer la așa ceva, dar mă rog, asta e o discuție. Într-adevăr, e o problemă care ține cumva și de cultura noastră. Așa vorbim noi. Noi în România avem Exact. noi devizăm toți manageri, toți trebuie să fim directori de ceva, toți trebuie să avem doctorate, toți, dar nu trebuie. Și la final vedem că 42% că avem foarte mulți analfabeti funcționali, dacă e să fim foarte corecți, și că cei care se află de obicei în da, e o altă discuție. Avem. Să știi că sunt multe astfel de persoane funcționale, analfabeti funcționali și în Anglia. O să fii surprins, dar chiar sunt mulți, un număr mare, chiar este un număr mare. Dar e cu totul alt tip de atitudine. Nu li se cere să facă mai mult decât pot să facă, li se cere să-și facă jobul cât se poate de bine. În primul rând ești verificat. Când lucrezi cu persoane vulnerabile, că sunt copii, că sunt persoane în vârstă, ești întotdeauna verificat, inclusiv la cazier. Adică nu oricine intră în așa ceva, sau sigur, există și situații la negru, și din păcate nu sunt chiar puține, dar dacă se întâmplă instituțional și așa cum trebuie, se știe despre tine cam ce trebuie să se știe pentru a ți se încredința. Că chestii se încredințează o persoană, știi? Da. La polul opus în România avem o cerere și o nevoie incredibilă de mare, doar că nu este în niciun caz prioritatea guvernului. Există, să știi. Am avut chiar acum câțiva, vreo 2 ani, cred, ultima oară, când mama unei prietene avea nevoie de îngrijire la domiciliu și atunci am început să cercetez mai mult să văd ce anume se poate oferi. Există și servicii oferite de stat, direct de unele state, de autorități locale, de primării de sector, din București, dacă ne referim la București. Sigur că în țară situația este mult mai tristă, mult mai tristă, dar există forme de sprijin. Din păcate sunt prea puține, sunt subfinanțate, sunt prost înțelese, echipele sunt formate dintr-un om jumate, practic, unul care se duce și unul cu care ține legătura de la și zice am făcut și așa mai departe. Unde ajunge informația aia nu se știe neapărat. E foarte mult de lucru, foarte mult de lucru, pe măsură ce și populația română îmbătrânește, că ne-am mutat în spectrul acesta al beneficiarilor, totul tip de beneficiari, de beneficiari, au nevoie de foarte mult sprijin, de fonduri pe care guvernele, niciun guvern din România din ultimii 30 de ani nu a fost dispus să le acorde sub nicio formă, sau au făcut de locul de ochii lumii, sau e subfinanțat, este prost gândit, prost coordonat, și... Bine, asta se întâmplă în general cu... Cred că ești de acord cu mine, Mihaela? M-ai întrebat tu cu serviciile la domiciliu. Ele există și de stat și private, însă privatele sunt scumpe, sunt prea scumpe pentru posibilitățile majorității familiilor. Cele de stat sunt gratuite, subvenționate sau plăți minime din partea beneficiarului, pacientului, dar se poate puțin și e foarte greu să ajungi acolo. Foarte greu să ajungi. Deci sunt liste de așteptare ca peste tot și ca să poți beneficia de un astfel de serviciu trebuie, de fapt, un pic de pildă, un pic de ajutor, un pic de să știi pe cineva care știe pe cineva.